Și bineînțeles a venit și momentul de care mi-era frică, să descopere cine a terorizat-o toate zilele astea. Tu știi cine a... Cine a fost? Cine a fost? Mai terorizat! Cine a fost? Giulio, tu m-ai terorizat! Tu m-ai terorizat! Malule! Ia și mă... A fost un prank, a fost un prank. Bă! A fost, bă, a fost un prank. Eu eram, ți-am scris și pe... Nu arunca cu mărul, băi. Ți-a plăcut când am scris pe oglindă? Ți-a plăcut? Mai terorizat! Dragii mei, vă aștept în ziua 4 în care o să o terorizez. Ziua 4? Ziua 4? Fără să rămân în zile cu papa. Dar de ce dai cu papucul, bă? Dai cu tot ociul. Nu lua mătura. Sper că v-a plăcut serialul ăsta. Uleleu. Gata, stai că fac curățenie. Deci, dragii mei, vă mulțumesc pentru vizionare. Astea au fost cele 3 zile, să zicem, în care am terorizat-o pe maică mea. Dacă v-a plăcut, vă rog frumos, dați un like, un subscribe și ne vedem în ziua 4 în care o să o terorizez.